I live in this neighborhood and I know this is a normal place. And do you know what's happening inside? Know what's happening. This house specifically, I don't know. I know about the street that it was famous for its brothels. I know everything in this neighborhood. And how was it when you were a child? How it changed the street? How was it before and now? And The same. is the same? Maybe just people are different, but the street is the same. Iulian, de când a venit aici pe stradă, a schimbat întreaga imagine a străzii. Când am intrat prima oară în spațiul din Mătăsari, ideea a fost să locuim împreună cu niște oameni și să facem lucruri frumoase pentru noi, dar locuirea asta împreună, timp de un an de zile, a dat naștere la lucruri frumoase pentru comunitate și la o idee de a transforma o stradă și apoi a transforma orașul. Se pare că casele cele mai ieftine erau pe Mătăsari, pentru că casele de pe Mătăsari aveau o problemă pe care cei din București o știau. Eu nu o știam, am descoperit-o cu prima vizită în care am mers cu taximetristul spre casă și care mi-a zis: băiatul, nu vrei să te duc eu în altă parte, că tu ești simpatic și fetele de acolo nu sunt foarte drăguțe. Și nu, am zis că vreau să merg acolo pentru că mi se părea mie că zona asta poți să dezvolți un proiect frumos, fiind foarte aproape de facultatea de teatru, de UNEATC. Mi se părea un mediu creativ și foarte bun. Am început să renovăm casa, ne-a luat aproape o vară întreagă cu ajutorul a foarte mulți prieteni și pentru că foarte mulți oameni ne-au ajutat să renovăm casa, dintr-o dată ea a început să devină un hub, să zicem așa, cultural pentru diverse lucruri și în al doilea an am început să facem și festivalul Femei pe Mătăsari. Fiecare an a fost așa ceva. E și acum, spectacolul ăsta. Ne place foarte mult. Suntem oameni bătrâni și vrem să ascultăm o muzică frumoasă. Zice să vină toată camerele pe Vasile. Nu facem festivalul ăsta pentru a sublinia o problemă pe care o are orașul sau așa, ci pur și simplu facem festivalul pentru că vrem să locuim frumos împreună și cu alții. Nu ne poziționăm ca și niște oameni care rezolvă niște probleme, ci pur și simplu niște oameni care învață să trăiască într-o comunitate care are tot felul de lucruri prin ea. De la săraci, la bogați, de la oameni sănătoși, la oameni bolnavi, de la oameni care apreciază arta, la oameni care nu o apreciază. Și am crezut noi că una dintre
soluțiile de a atrage atenția asupra acestui stres, nu doar povestea ei nocturne, ar fi să avem câteva inserții de artă chiar pe stradă. Și o să începem cu, pentru că Mătăsari e despre a nu discrimina pe nimeni, începem cu Magda Comanco, ținută Tina Oloar, care a fost Miss World 2015, apoi o să urmeze Alexandra Calatoteanu, Bianca Pop, Wilhelmina Arts, așa că hai să dăm drumul la cea mai frumoasă ediție a Festivalului Femei pe Mătăsari. Aplauze pentru voi că sunteți aici! M-am visat într-o casă la bunici în sat și mă văd plângând de dorul ei neîncetat. Și mă văd plângând de dorul ei neîncetat. O căsuță la marginea satului, o curte și carul cu boi. O căsuță la marginea satului, în fiecare din noi. I'm Anna, I'm coming from Poland. I'm living in Krakow, where I'm an artist, I'm a painter. Recently I started a project where I rented quite old abandoned flat, where I created a space for an artist. It's like a studio. I'm finding like in old spaces not that much maybe intimidating as like some new shiny like galleries or like space like create just like for such purpose, because you are like getting in there and you have like some sort of already like history, and like the spaces are so much like brighter and better to like for a work as an artist. And I came to see the festival, to see how the things are running here, because maybe I could like get some tips on how could I like how my project could evolve in Poland. It's so nice, like I've never seen like festival like that. Yeah. It's really nice, we don't have like stuff No? like this. No, Yeah, in it's here like we have nice. many. Yeah, it's also street delivery. You should yeah. try it. Yeah, it's yeah. called street delivery. That's nice. And it's very nice because you can interact with people and Yes, of see course. their reactions and their Yes. smiles when they see Yes. your illustrations. Yeah. So this is very Yeah, it's so nice Nice. because you could have like the publicity much wider than like usually like Yeah, in the gallery. yeah, exactly. You know, so you've got like the responses from instant feedback. And, Yes. Yeah. It's actually really nice. Yes. Yes. Trees are laughing, grass is growing, and I'm floating. Don't ask the reason, you know why. Just because you're brave. Would you like everything? Yeah, let's go crazy. There you go. Can you tell the story about that stand? Yes, well, Julian started this project 8 years ago, and all the money that we raised, we asked people to donate over 10 RON. And all the money goes to kids, to a children's hospital that have cancer. And right now we have, we've remodeled an entire section of the hospital with this.
E dificil să ai grijă de proiecte de genul ăsta pentru că proiectele astea înseamnă de fapt viața ta. Să găsim o sustenabilitate e foarte mult spus, să găsim un mecanism prin care casele astea să producă și foarte puțin bani astfel încât să nu le închizi. Așa că facem tot felul de evenimente, de la seri de film, la seri de teatru, la seri de muzică, astfel încât cei care locuiesc la etajul casei, pentru că la etaj locuiesc întotdeauna 6 oameni, care se ocupă de evenimentele de la parter, astfel încât să producă și o parte financiară destul de mică, dar care îți permite încă să menții astfel de case. I'm actually happy about finding it. Yeah. Because painting, I finished the faculty, license and masters also. And even though I could paint at home, I couldn't do that. So you need another space where you can go and concentrate and put your works on the wall and it's not a turpentine as we know. And of course, the environment influences your works at the same time. And how did you find the place? Through a friend from the faculty. First I was afraid of coming here because what's that? Mătăsari Street is known for prostitutes. Yes, I heard. Yeah, and I was like, oh my god, where am I going? I'm going to get raped or see prostitutes everywhere and stuff like that. But no, nothing like that happened. I actually didn't see any of them. Yeah. And when I came here, I was like really happy. Finally, studio. I can start working, and it's nice because there's so many people coming, and you can interact with them. Yeah. We have parties, we talk, and I don't know. It's a very good environment. This project, which was commissioned by Arcub, it was a project that was included in the application for Bucharest Cultural Capital 2021. So what we had to do was map and find places in Bucharest that were abandoned or that were not used very well. So it was a mapping of derelict infrastructure in Bucharest. So we ended up with, for this project, we ended up with 400 places that could be potentially used for cultural happenings, gatherings, things like this. There were places like houses that were abandoned or derelict, or the owners could not afford to refurbish them. There were places like public buildings that were, believe it or not, they were abandoned. Also because of this reason, because they need to be refurbished. They're very old buildings, so they were dangerous buildings. But if they are refurbished, they could be used for cultural events or maybe for their actual purpose. Architectural point of view and urban point of view, it's not good to let them waste because they're a part of Bucharest's identity. We should do something with them. We should not let them fall apart on their own. E foarte fain că
București este împânzit de proiecte underground în care artiștii și locuiesc și își dezvoltă creativitatea împreună în astfel de locuri. Ceea ce e dificil e că autoritățile sau asociațiile sau fundațiile n-au înțeles foarte bine cum se transformă orașul. Pentru că și noi facem asta, mi se pare că orașul cu adevărat se schimbă și se transformă prin astfel de zone în care artiștii locuiesc și își manifestă talentul și creativitatea. Sunt foarte bucuros pentru că văd foarte multe exemple de case de genul ăsta. Realize that if you don't become the change and do something with your hands and get involved, nothing will happen. And it's easy to say, you should not do that because it will go away next week. Când ai un vis, atrage oameni lângă tine pentru a se îndeplini. Mi se pare că prea mulți dintre noi așteptăm doar să facem proiecte și prea puțini dintre noi vrem să ne împlinim vise pentru oraș. Mi se pare că suntem într-o perioadă în care foarte mulți dintre noi construim vise doar pentru noi. Mi se pare că e timpul să visăm și pentru ceilalți și să visăm pentru contextul în care trăim, dacă vrem ca ceva să se schimbe în noi și în ceilalți și în oraș și în lumea întreagă.